Mie mi-a plăcut mult în pădure. Cât e de lung Tarcău, mă duceam în gura Tarcău, luam câte două pâini de fel mari și mergeam ca cu mari fumatori, cu țigara în gură, mergeam mâncând de-a lungul linii. Da. Nu mi-a plăcut lumea. Cât ați stat în munte? Apensavă 20 de ani. Pe 20 de ani am de când stau în locuința asta, unde sunt acum, acolo. Nu mai impost și rugăciune? Da, da. Apoi da, dacă ești în mănăstire, trebuie să faci o rec de rânduială, deosebit față de lume. Da. Vă gândiți la oameni, la cei care au nevoie de dumneavoastră? Da, da. Care are nevoie de rugăciuni, faci pomenic și noi îl pomenim sau dăm la pomenit la altare. Acum și rugăciunea asta, pomenirea, merge în obștie. Da. Să vorbească cu Dumnezeu direct. Doamnă, în primul rând, eu șer Dumnezeu curățenia trupului. Dacă nu are curățenie, nu se poate apropie de sfințenie. Da. Și că asta e mare lucru. Și a doilea este rugăciunea. Rugăciunea zi și noapte. Nu te apropie nimeni de Dumnezeu decât